Salut! Uite că după o săptămână de circ mi-a ieșit. Am venit în pădure la o plimbare. Pădure la marginea orașului, destul de curățic așa. Mai în jos de unde am venit, nu știu dacă se vede, că iară filmez cu porcăria asta de HTC. E o poiană amenajată cu grătare, cu mese, cu draci, pentru maneliști. Dar nu, pe acolo îmi las mașina de obicei și bântui un pic pe aici. Tocmai am văzut o veveriță, vreau să o filmez, dar n-am nicio șansă, a dispărut. Uite așa. Am găsit un par. Sunt o grămadă de câini rătăciți pe aici, prin pădurea asta. Mai zis, n-am chef de belele. Ce să zic, am văzut pe aici altădată o grămadă de căprioare. Am văzut chiar și urme de mistreți, că e plin de ghindă. E o pădure care sunt mulți stejari. Și e, nu știu, un fel de rezervație, că acolo mai jos unde am lăsat mașina e un centru al ocolului silvic sau ceva de genul. Picură un pic, a plouat toată noaptea, poate se vede ud. Uite. Și văd că au băgat ăștia cu mașinile pe aici, nu știu ce naiba au fi căutat. E bine, așa e aer curat, frumos. Face bine după o săptămână de servici, de nebunie și de agitație și de trăit în România. Asta e și avantajul în România. E unul dintre avantaje. Poți să ieși, uite așa, și să nu te întrebe nimeni de ce ți-e căciulă. Ce am cu mine? Telefonul, portofelul, EDC-ul ăla cu carabina pe care vi l-am arătat. Și mai am, uite, asta, o sticlă cu apă agățată de ea. Așa. În asta am, ia să pun asta aici. Am așa. În buzunarul ăsta am un mini kit de prim ajutor. Mai mult decât am în portofel, adică. În care am un dezinfectant de mâini, niște șervețele umede, o sticluță mică cu Rivanol, nu știu ce mai am pe aici, niște bandaje, o unghieră, o pilă de unghii, le car toate după mine. Aici am cu briceagul ăla, mai mărișor, lanternuța, aici e, să vedem, prietenul cheio, așa, să văd dacă pot să mai închid pe asta cu mână.
din ăsta mare. Am un cuțit mai mare. Full tank. Miltec. Nu știu ce. Un amnar. O folie de polietilenă. Un sac mare de polietilenă. Și o cană din inox. Că ideea era să fac un foc și să beau o cafea aici. Dar e cam ud tot și n-am foarte mare chef de făcut focuri. Și aici am așa un multitool, o mică busolă, deși nu-mi trebuie pe aici, dar o car cu mine și o brichetă de aia antivânt. Poate o să fac o să vă arăt odată gentuța asta așa mai detaliat, desfăcută, pusă pe masă. Să vedeți exact ce-i prin. E destul pentru ce-mi trebuie la o plimbare de asta prin pădure de câțiva kilometri. Asta e pădurea. De aici umblu când vreau să ies așa scurt. Fac o plimbare. Nu dau seama dacă plouă sau pur și simplu bate vântul și se scutură copaci. Da. Nu e nici țipenie de om. Cred că doar se scutură copaci. Ce să zic, de altfel păduricea asta e destul de curată. N-au ajuns oamenii care vin, grătăriștii, să le zic așa. Vin ei în pădure. Se limitează la zona aia amenajată și e curat. Nu pot să zic, mai găsești câte o punguță, câte o doză de bere de la câte unul mai aventurist. Uite acolo. Nu se vede. E un pahar de plastic de bere. În Poienița asta e o scenă. Și se mai fac tot felul de concerte de astea. Mai ales anul ăsta s-au tot făcut că e an electoral. Și așa e. Uite, mai găsești câte o punguță, dar în general e curat. Față de alte locuri în care am fost. Aici e foarte bine. E drăguț. Relaxant. Asta e. Îmi place. Mi-a ieșit. Chiar aveam chef de un pic de relaxare. Ia să vedem cine face tagălăgie aici. E o pasăre care face gălăgie multă. Mă gândeam că e ceva deosebit, poate vă arăt ceva. Da. Asta e. După ploaie e cam pustiu pe aici și foarte ud. Tot. E foarte ud. N-am mai fost de mult pe aici. Într-o vreme ieșeam tot timpul, aveam și mai mult timp. Și ieșeam mai des prin pădure. Pe aici chiar am colindat bine, multă vreme.
cam știu locurile, că ieșeam cu câinele, care acum nu mai e. O să vină altul, acum e născut, are vreo 3 săptămâni. O să vină. Și poate să-mi fac, să am motiv să-mi fac mai des timp să ies pe aici. Cam asta. Uite, aici și ciuperci. Atât deocamdată. Dacă prind ceva interesant, mai filmez. Deocamdată asta e. Pa! Să auzim de bine. Fiți pregătiți.